Salutare oameni buni, eu sunt Bogdan și bine v-am regăsit la un alt episod din lumea de excelență, de tocmai după ce am filmat clipul cu Capcanian, dacă nu l-ați văzut, o să-l vedeți mai devreme sau mai târziu de Acum vom continua cu lumea de excelență, mai lucra puțin, adică prin puțin vreau să zic foai să moară Gibiran. Dar măcar am dăr. Dă-te-mă încolo așa, acolo. Nu ești tu de acelea că te omor dacă e. Nu, n-am luat niște dăr. Vom acoperi această porcărie de bibliu. Mă pune să fac rost de dăr pentru că aici suntem cu insule, deși în ocean e o grămadă de dăr. Totuși. Am dat și niște sugar cane aici. Și știu, posibil o să spuneți, bă, dar tu n-aveai sugar cane în episodul trecut. De ce acum ai? Pentru că din motive de... așa, mi-am dat niște sugar cane pentru că era altfel imposibil să fac rost de el. Dacă nu spuneți bite shot, pentru că dacă dau o pantulan, au lăuciți, le-am off. Escape. Bun. Vedeți? Și acum nu pot să dau nu merge, vedeți? Scrie nu permis să comand sau ceva de aici. Mi-am făcut și un pat. Ăsta nu mi l-am dat din gamer, ca să știți. Pentru că acea oaie care era pe undeva pe acolo, nu mai știu exact unde, dacă ți-ar mai spune una. Priviți partea bună că se spawnează animale și pe insule, ceea ce e un avantaj destul de mare. Mi-am făcut formă de văd și din două motive. Unul pentru că o să-mi dea XP și doi pentru că mă ajută să fac cărți cu care îmi fac enchanting table-uri și cu care continui. Știți unde vreau să duc? Mi-ar mai trebui încă vreo 2 CFP, 3. Vedeți-mă că e foarte greu să fiți organizați, mai ales la început. Uitați-vă și voi. Voi vă dați seama că acum ar trebui să fac eu ordine prin toate astea, cam cât de mă nervura. Dar cred că aș putea începe exact așa. Astăzi o să facem puțin ordine. Nu uitați așa, tot nisipul care le avem, le luăm aici, nu sandstone, sand. Că de sand avem nevoie. Nu știu ceva până aici. Am încercat, dar nu pot. Așa că o să le pun frumos, elevat. Și așa am să le așezăm cilea. Măcar priviți foarte bună dacă o să avem vreodată nevoie de concrete și în special de concrete powder. Avem, tată. Bun, și cam așa arată. Aici, de aici aș vrea să înceapă lemnele. Să fie ceva de genul ăsta. Aici să fie la loguri. Rândul acesta o să fie cu unelte. Și acest rând cu mâncare. Și în general resurse de la animale. În acest chest îmi pune toate surplusurile. Și evident în partea asta mai așa minereurile. Că hei, de ce nu? Mă rog, am făcut un pic de ordine, nu prea mă descurc eu. Avem niște dirt. Nu am cum de n-am eu spațiu. Dar cum să nu vă spațiu în 2020? Este imposibil. Bogdan și glumele lui. O să încerc să sparg așa un bloc pentru că eu chiar n-aș vrea să... Pe bune, faci mișto de mine. Dintr-o de asta o sămânță, nu două, una. Pe bune. Aia e. Viața are plusuri și neplusuri, da. Bă,
văcile astea în urmă merge să le mulțesc o dată. Ba da, uitați. Și cam așa mă fac eu tot dată de voi. Nu ieșiți voi. Nu vei ieșiți voi videacilea. Posibil la mine în burtă. Aici am avut o idee care urmează să o pun în practică. O să... Bă, da, știi ceva? Bă, am un aer, că mi l-a dropat un zombie când mă băteam cu ei pacini. Și chiar ar trebui să mai fac chestia asta, pentru că până acum chiar m-am dus pe rol mineric. Chiar nu trebuie să mineric. Și na, credeți-mă. Dar, încă un lucru, credeți voi că eu nu mă mai țin de lumea de excelență. Dacă ați văzut episodul acela trecut și eu o să zice, bă, dar Bogdan ăsta tot timpul zice, bă, mă țin, dar nu prea mă țin. Gata, mă țin de lumea asta, v-am zis, v-am spus. Nu v-am zis, v-am spus. Atenție! Doamne, mă simt ca Celentano când zic așa. Da, chiar să scriu în comentarii cine este la Fierdin. Și să-mi spuneți ce părere aveți despre el. Așa. Și așa. Mă rog, înțelegeți unde vreau să duc. Insul asta am nivelat-o. Dar acum va trebui să facem o chestie foarte răcitoare. Deja nu prea mai intervior. Va trebui să facem o chestie foarte plictisitoare. Foarte plictisitoare. Care se cheamă nivelează insula toate, că mai e o grămadă. Încă vreo 2 episoade, dacă stau să nivelez în continuu, abia după 3 sau 4 episoade, cred că trebuie să nivelez pe toate. Sau depinde cât de repede mă mișc, dacă stau mult la vorbe foarte ele, normal pot să termin în 10.000 de episoade, dar o să încerc să vorbesc, da, vorbesc, dar o să mai și muncesc. Depinde de câte ori mă scarc în cap. Ca să zic ceva, era să fiu un țințar. Spawnat o singură oaie prin sol. Nu putea să despawneze și ele două ca să le înunțesc să facă ele la electric. Dar hei, ce vrei să faci în viața grea? Dar cumva o să fac și o fermă de oaie. Fără să stau AFK efectiv 100.000 de ani. Dar nu știu cum să fac asta. Mai întâi o să minez tot nisipul sau chestiile de astea care se minează cu lopețile ca să scap. După aia o să minez cu terminatorul. Vezi cât de repede să duc lopățile de stone. De asta vreau să-mi fac una de iron. Dar și aia de iron se duce păcar. Că din asta se aude. Nu mai dau credizația pe ele. Știu că e plictisitor, oameni buni, dar să trecem și prin etapa asta. Și vreau să vă arăt și eu ce fac eu cam în tot timpul off camera, în care, evident, nu mă joc alte jocuri. Și tot pe lumea de excelență, cam asta fac eu. Dar nu prea știu să termin montaj, așa că acum termin, acum dacă nu vă desenez 9-20 când filmăm seara. Dacă știți că îmi zic. Bă, dar mult flint mi-a dat, oameni buni. Sunt martor, sunt foarte norocos la film. Păcat că nu vreau să mă fac. Deci chiar spuneți-mi în comentariu, cu ce mă ajută flintul ăsta? Că eu nu știu. Am atâta flint. Cât îmi trebuie? 9 ca să fac ce? Ar trebui să se bagi un update în care să facă ceva ăștia de la Minecraft, să facă ceva cu flintul să-l folosești. Să facă, nu știu, un TNT cu flintul, nu știu. Nu mă întrebați. Un mecanism redstone ceva. Nu că vor să bagi mod. Dacă flintul ăsta care, dacă ai găsit un morman de scale de greu, îl arunci în lavă. Odată ce îți găsești lavă, o să-l arunc cu prima ocazie care o prind.
Că nu trebuie mai mult de unul. Hai, na, maxim 2. Dacă ți iei de alea și te duci în edece ca să cauți portaluri. Oameni buni, dar totuși nu o să-mi consum acel singur iron pentru că strâng pentru un turnacop de iron. Când o să fac un turnacop de iron de la bătut zombie, o să fie unul din cele mai grele challenge-uri posibile care le-am inventat pe pământ. Dar nu o să fie cel mai posibil, nu? Adică am bătut vreo 2-3 zombie și mi-a picat chestia aia. Nu-i cred atât de greu. Am uitat ce vreau să fie. Mă duc acum să-mi fac câteva ropeți. De ce te-ai făcut? Da, o sămânță! O sămânță, mă! Dar nu ar mai da și ele 2 cum dădeau odată. Mai bine îți dădeau 100.000, da. Eu mai am o sămânțele alea de zile negre. Autoloia. Uitați-le. Autoloia! Japonia! Nu prea m-a stat afeca pe această serie. Am jucat în general foarte mult Fortnite. Uitați-vă și cât nisip am eu strâns aici. Și aș mai... și chiar mai trebuie să strâng, adică uitați-vă și vă atât. Uitați frumos, elegant, cât de cât. Chiar nu vreau să-mi bag optics. Tuc, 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 tuc. Și la experiență să știți că e foarte greu. Au trecut deja câteva ore, deci să zic. Nu să fiu două semințe. Dar este destul de greu, dar e fain. Pe care recunosc. Când vă trebuie ele nu-i problemă ca pe păcat. Dar, mă rog. Avem nevoie de măsuri să ne mâncăm cumva. O să-mi las și chestiile astea de gravel. Posibil o să-mi extind un slot. Nu de altă, dar seara, nu știu, live cu ce o să mai aftim. Cred că ar trebui să mai fac încă vreo 3 lopeți. Da. Și vine noapte și o să mă pot mă. Nu lopata, lopata am 3. Uite așa ne culcăm. Și vă pot arăta și chat-ul. Exact, uite, că nu pot să dau un sus nici în jos. Uitați cum pot să fac eu rost de piele foarte ușor de pe acum. Asta nu vreau chiar să-mi dea piele. Mă rog, știți că dacă bateți băgori, vă vor da piele. O să am nevoie de concret powder pe grămadă, așa că nu, de colorant, nu știu eu de unde scot. Așa, dar eu nu știu de unde să fac eu rost. Stai că pot să fac rost și de fel. Dar cât de mult bun nu o să-mi trebuia să fac rost de fel. Pentru că am câteva construcții cu așa, cu concret. Și chiar o să am nevoie de concret. Și vă înțeleg, probabil v-ați dat în install joc când vedeți asta, dar credeți-mă. E destul de interesant, mai ales când ai postat cu ceva pe YouTube și nu prea asculti jocul. Deși eu acum chiar nu stau cu nimic pe YouTube. Mi se pare tot interesant că vorbesc cu voi. Dacă ai cu cine să vorbești și să spui părințare, așa nu parcă nu mai e așa de plictisitor, dacă știți ce zic. De asta prefer în mare parte să mă joc pe servere. Pentru că mă întreb pe cineva, mai aflu ceva, nu. Așa pe singur pe cine întreb. Pe mine și eu răspund tot, eu nu știu. Mă întreb, bă, cum se duce mecanismul ăla de răspund? Și tot eu răspund, bă, nu știu. Cumva. Credeți-mă că pare destul de nașpa să vorbești cu tine. Adică pe bune acum.
Da, se mai întâmplă. Ce mai vorbesc cu mine de foarte multe ori? Nu cunosc. Dar eu când vin adică nu înțeleg YouTube-ului. Aoleu, în câteva minute va trebui să închid filmarea pentru că bacuganul mă așteaptă și nu o să-l ratez. Îți continua 15 minute. Dar aproape 20 de minute sunt cât așa că trebuie să mă grăbesc. Dacă vreau să eradichez măcar fiind ăsta de aici. Ups. Trebuie să fiu foarte atentă. La 29 închid filmarea. Nu mai am timp să filmarea asta. Poate ar mănâncă și nu știu, poate nu e foame de fiecare dată, dar uitați-vă dacă m-a afectat de sus, cred că ar arăta foarte ciudat. Când o să am venit, vreau să văd cum arată. Am văzut-l așa cu pietre multe. Dar nu cred că arată chiar frumos, cât de ciudat poate să arate o insulă cu pietre. Dar cel mai mult mă sperie măgarii ăștia cu râsul ăla. Acum această oră de 9:28 seara dimineața. Era bine, dar era dimineața. Ups. Hai să încerc să realizez acest sfat din zi. Intrăm în sos minus. Eu știu că vresul se sparge mai greu decât citul ăsta. Nu știu de ce. E pământ cu iarbă, dar ne dă tot greu dacă îți sparge. Trebuie să-i faci. Avem un minut, pentru că și între 100 de zi. Așa că acesta va fi outro-ul. Cam atât am spus acest episod. Eu sper că v-a plăcut, dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, un share și ce mai vreți voi pe acolo și noi să ne vedem și o să ne auzim data a viitoare. Pa, pa! Să se secundă. Pa, pa!